dă ea acasă și ce mai face. Ne-a făcut onoarea ca să ne invite pentru... Aici e bisericos totul, pentru că noi suntem pocăiți. Am înțeles, de sunteți pocăiți. Da, și colega mea. Că de-aia ascultăm pe nou Nicolae. Ce părere aveți despre mama dumneavoastră, care va să zică? Mamă foarte bună. E o mamă foarte bună. E curvă un pic, dar nu contează. Cum aveți o soră mai bătrână, văd aici? Da, că eu sunt cel mai mare. Da, da. A făcut-o la mine. Cum vă numiți? Elisabeta. Elisabeta, da. Exact. Pentru ziua de azi, la revedere, vă aștept cu plăcere.